În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne Dumnezeul meu, auzi rugăciunea mea și ascultă cererea mea în marea ta milostivire și nesfârșită ta dreptate. În bunătatea ta nu mă judeca, căci niciun om viu nu este drept înaintea ta. Vrăjmașii sufletului meu mă briconesc și mi-au zdrobit viața. M-au cufundat în întunericul adânc al celor ce sunt uitați. Duhul meu este tulburat și întristat, iar inima mea este cuprinsă de teamă. Cuprins de frica necunoscutului, mă întorc către tine, singura mea alinare, singura mea nădejde. Adu-ți aminte, Doamne, de zilele cele de demult și de minunile tale. Voi cugeta la toate lucrurile tale și la faptele mâinilor tale. Cu smerenie și recunoștință, contemplu măreția creației tale și mă minunez de înțelepciunea cu care conduci toate lucrurile. Întind către tine mâinile mele, sufletul meu este însetat după tine, ca un pământ uscat și lipsit de apă. Grăbește-te să mă auzi, Doamne, căci duhul meu este pe sfârșite. Nu întoarce fața ta de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce se coboară în groapă. Fă să aud dimineața mila ta, căci în tine nădăjduiesc. Arată-mi calea pe care să merg, căci către tine am ridicat sufletul meu. Izbăvește-mă de vrăjmașii mei, Doamne, căci la tine m-am adăpostit. Învață-mă să fac voia ta, căci tu ești Dumnezeul meu. Duhul tău cel bun să mă călăuzească pe calea dreptății. Fie ca lumina ta să mă înconjoare și să mă călăuzească în fiecare pas pe care îl fac. Să-mi dea puterea de a rezista ispitelor și de a birui necazurile care vin în cale. Pentru numele Tău, Doamne, vină un ajutor, întru dreapta Ta, scoate-mă din necaz. În mila Ta, nimicește pe vrăjmașii mei și pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, căci eu sunt robul Tău. În fața Ta mă plec cu smerenie, căutând pacea și adăpostul sub aripile tale ocrotitoare. Doamne, Dumnezeul meu, Tu care cunoști toate dorințele inimii mele și care vezi toate frământările mele, dă-mi tăria de a rămâne statornic în credință. Fă ca dragostea și mila Ta să fie mereu cu mine, să mă însoțească în fiecare clipă a vieții mele. Călăuzește-mă pe calea mântuirii, ajută-mă să împlinesc voia Ta și să trăiesc în armonie cu poruncile Tale. Doamne, în fața Ta mă rog pentru mine și pentru toți cei dragi ai mei. Înconjoară-ne cu dragostea Ta, protejează-ne de toate relele și dă-ne înțelepciunea de a trăi în pace și iubire. Întărește-ne credința, sporește-ne nădejdea și aprinde în inimile noastre flacăra iubirii tale. Fie ca viața noastră să fie o mărturie vie a bunătății și milostivirii tale. Dă-ne puterea de a ierta, de a iubi și de a sluji aproapele nostru,
cu dăruire și smerenie. Ajută-ne să fim lumină și sare în această lume, răspândind iubirea și pacea ta în jurul nostru. Amin. Thank you.